Suntem la Roș, la 2700 de metri, Diana și Robert și subsemnatul. O să încerc să filmez un pic, mică coborâre. Uitați ce peisaj e în jur, nu-ți vine să crezi, îți ia respirația. E superb. Efectiv superb. Roberțelu. Lumea se oprește să vadă că și-a peisaje mai rar. Wow! Oh my goodness! Look at this! Oh. Diana repede scoate aparatul de fotografiat. Într-o dată simte că arde la mână dacă nu scoate. E fantastic. Adevăr, peisaj de vis. Da, adevăr. Foarte frumos. Pe acolo pe jos o să mergem și noi. De vis. V-am pupat de la Roș de Mio, încă o dată la 2700. Roberțel? Zi ceva. Cai verzi pe pereți. Ha? Mai vezi ceva de soarele ăsta? Da. Da? Na, hai că ne pornim la schi. V-am pupat. Pa!